Așa să vă fac un nou vlog. Astăzi vreau să chema tornado care este cam așa. Cam așa este. Ca să ai tornado, trebuie să știi bine să ții chenul și tama. Deci așa trebuie să țineți. Dar cum să dați hanging spike. Hanging spike este cam așa. Dar mie nu prea mi este cum am dat. Așa. De asta. Deci trebuie să țineți așa. Dați și să trebuie spike. Sau pe cupa mică. Sau pe ce vreți voi, nu contează. Că faceți așa. Cum pe cupa. Așa. Așa și da. Ca să faceți tornado, trebuie să țineți așa cum v-am arătat. Așa. Pe aceea trebuie să dați așa. La tornado. Știți? La asta. Adică prima dată la tamă trebuie să faceți așa. Așa. Și la Ken la fel. Încă este invers. Așa. Așa. Deci, v-am arătat. Deci, acum să vă arăt tornado care este așa. Sau puteți să mă dați și așa tornado. Deci, țineți Ken. O să aduceți așa. Și faceți așa. Acum, nu știu cum face bine. Deci, l-am făcut și... Deci, l-am învățat tornado de la Bonzador. Că a fost și un videoclip. Deci, nu m-ați zis că să numea videoclip, dar am învățat de la el să fac tornado. De asta. Deci ținea Ken-ul, deci așa, și te dau tornado sau tornado și se mai numește și hurican. Așa, deci dați și dați tornado. Dar cel mai ușor mod este și așa, deci dai sper să dați tornado sau hurican sau așa. Așa. Și cam așa este tornado. Dacă vreți, vă și deci cam atât cu acest vlog. Nu uitați să dați un like, share și să vă abonați la canalul meu. Și să scrieți în comentarii să vă arăt tutorial la Kendama. Deci așa până nu știu, cred că până mâine, că vezi că până mâine seara trebuie să plec la țară. Așa că fac vlogul, vlogul acolo, depinde acum. Și deci ne vedem. Acum îmi scrieți în comentarii ce tutorial vreți să vă arăt. Eu o să vi-l arăt, deci să vă pun, deci o să vă scriu acolo jos. Deci jos acolo îmi scrieți voi comentariile, îmi scrieți voi comentariile. Deci acolo scrieți, îmi scrieți voi comentariile, acolo scriu. Deci tutorialul Kendama care vrea să mi le propuneți este Cotărică. Vă scriu eu acolo. Dar vă zic, the table
Lunar Flip, Wanter Lunar, Lighthouse Flip, dar Lighthouse Flip nu cred că o să-l arăt pentru că îl dă foarte rar. Așa, Wanter Lighthouse, nu știu, cred că Juggle v-am arătat odată, dar nu vi l-am arătat, nu vi l-am arătat bine. Dacă vreți Handstyle vi arăt. Așa. Deci cred că va arăt și Basecap toate Lighthouse. Așa. Double Revolver. Down Spike. Așa și... nu știu ce să vă arăt. Nu cred că Border Balance, că la Border Balance încă nu știu bine să mă uit la Basecap. Deci așa eu fac. Deci... uite ce facem pe... așa, da. Nu mă uit bine la copa noastră, la Basecap. Nu mă uit bine, nu mă uit. Așa, dar... aha, așa. Îl dau, dar nu știu, dar 3 secunde, dar nu pot să-l dau pe in. Gata. O să foarte puțin eu. 3 minute. 3 secunde, 4, 5. Dar... deci am uitat să las canalul lui Val în descriere. Deci cred că să-l las, cred că acum. Nu știu, nu mă pricep eu. Nu prea știu să las canalurile unde scrie, deci nu știu, cred că să mă învăț mai acolo. Rog că apreciați lucrurile astea care i-am spus acum. Puteți să dați like, mare like. Vă arăt și cu plăcere Gameflip. Gameflip, Juggle la fel. Juggle Outdoor la House, nu știu, cred că sunt în continuare. Erați mai așteptați la parc, la Ion Dobre. Deci am făcut-o. Am făcut așa și poate m-a căzut. Erați-mă așa. Deci nu am flip, pantalonul. Lasă-l jos acolo. Așa. Deci eu am fost Flavian, chiar și UFO dacă vreți. Nu știu. Deci una dintre ele, una vreau să vă alegeți. Deci scrieți în comentarii, chiar uite acum, scrieți în comentarii ce schemă vreți să vă arăt. Care sunt cele mai multe scheme în comentarii. Aia o să fac mini tutorial. Și destul de zile la țară. La țară nu s-au nici așa de mult. Așa. Și de asta. Eu am fost Flavian. Ne vedem mâine cu răspunsurile voastre de la... răspunsurile voastre de la tutoriale, de la schemele care vreau să le arăt mâine. Deci, îmi scrieți în comentarii dacă vreți acum sau dimineața, nu vă oblig. Scrieți în comentarii ce scheme vreți să vă arăt. Deci am fost Flavian, ne vedem mâine cu comentariile care, cu schemele care le dați. Deci, mai bine, pa!